Acesta este Volio Evo Tab Fan. Îi testăm GPS-ul. Iată, am prins semnalul GPS. Hai să vedem ce opțiune rezervă acest GPS. Hai să căutăm o anumită stradă. Strada Câmpia Libertății. Navigare la... Head south. Observați, direcționare în limba engleză. Ne arată și viteza și durata până la acel loc. Avem și o listă cu puncte de interes în apropiere. Și observați că este atașat de mașină cu această ventuză specială care vine la pachet cu tableta. Încă o dată o listă de puncte de interes. Putem oricând să eliminăm actuala țintă GPS din traseu. Iată și câteva opțiuni. Afișare 2D sau 3D. Și acum mergem spre ținta dictată. Afișează și limitele de viteză și radarele. Interesant că afișează și benzinările. Iată o benzinărie aici și prin ce puncte trecem și încă una la 800 de metri. Și iată 4 km până la distanță. Iată și opțiunile principale, Duma acasă, traseu, favorite, istoric, setări. Avertizare depășire viteză legală, avertizare camere radar, puncte de interes, culori hartă, limba română. Take the first right. Încă o dată, acesta este Evolio Evo Tab Fan și sistemul de navigare se numește Mireo. Și iată că benzineriile se actualizează în timp real, ne spune ce distanță mai avem până la ele. Interfața este ușor de utilizat și comodă. Și avem și viteza afișată, partea inferioară. Cam asta a fost tableta Evolio Evo Tab Fan cu sistemul de navigare Mireo. Își face treaba destul de bine și mai multe detalii în recenzia text. La revedere!